început și la acolo la Lupeni și la Petrășan să mai miște primarii un pic. Am fost plecat peste 10 ani în Norvegia. Deci ați fost exact ce am zis în țările nordice. Da, dar nu e așa. Dar nici nu vreau să mă contrazic. Nu, așa am auzit că au semnat acum recent, nu? Da, acolo am fost de când e lume. Eu așa i-am găsit. Am Așa înțeles i-am lăsat. că toată lumea sunt reguli stricte, nimeni nu... Adică ei nativi, că am înțeles că imigranții acum fac violențe pe acolo. Nu cred că au vreo șansă. Nu știu, așa am auzit. Nu vă luați după ce e. Una e ce e acolo și alta e realitatea. Nu, dar aseară să n-ați văzut ce s-a întâmplat în Israel. Am văzut, dar e cu totul altceva. Acolo nu e ceva nou. Deci eu urmăream pe Ana Baniciu, fata lui Mircea Baniciu. Ea s-a dus la un concert al lui Bruno Mars, nu știu dacă ați auzit, un cântăresc foarte... Eu nu prea ascult când... Așa, dar știu că e foarte bun. Și s-a dus acolo și s-a anulat, au dat alarmă, era speriat și că așa ceva n-au mai întâlnit. Da, păi deja sunt miile morți. Au bombardat, aia nu. Atâtea mii de evrei au murit? Da. Wow, și ăștia sunt răzbunători și pentru unul. Vă dați seama ce o să facă evreii cu ea. Așa a fost tot timpul. Ochi pentru ochi, dinte pentru ei de fapt sunt frați vitregi, cum era acolo în Biblie. Păi cred că până la urmă tot din cauza religiei. Păi tot. E politica aia care... Bine, eu, părerea mea personală, n-ar trebui religia să se îmbine cu politica. Păi nu sunt lucruri. Și nici justiția, nici... N-are nimic de a face una. Și la noi toate se amestecă. Păi n-au murit atâția oameni din cauza bisericii și a religiei prost înțelese cu Închiziția și tot felul de... Că dacă era unul și inventa ceva, deja era vrăjitor. Dacă era unul și nu-i plăcea fața la celălalt, gata, vrăjitor. Da, cu Galilei și Giordano Bruno. Exact. Eu am studiat și istorie, că mi-au plăcut. Eu studiez în continuare. Mai ales cu internetul, acum ai șansa. Decât să mă uit la o știre de 2 bani. Nu, că eu nu mă uit la tembelizor. Așa zice Părintele Stare. Că te și manipulează și îți dă și energie negativă. Nu știu dacă mă crezi sau nu mă crezi, eu nici n-am televiziune. Nu, dar eu n-am, adică are sora mea un tembelizor, nu știu ce, că tot încerc să fac curățenie la ce mi-a lăsat nepotul. Îmi plac filmele cap și spadă, îmi plac filmele.